Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din zodia Fecioară pentru luna iunie. Numele meu este Camizea de la canalul Camizea, 1001 de tălmăciri. Fecioare! Cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu o fecioară, vom începe cu citirea energiilor curente generale pentru luna iunie. Iar în partea a doua, Camizea vă întreabă astăzi, ca de obicei, sunteți creatorii proprii voastre realități? Sau sunteți la mâna destinului? Vom afla în partea a doua, în tălmăcirea metafizică, dar până atunci, Fecioara dorește să afle scurt și la obiect ce o așteaptă în luna iunie. Vom vedea unde este focusul și ambiția voastră în această perioadă, ce se îndreaptă către voi și cum veți face față situației. Avem prima carte, energia curentă generală cu care intrați în luna iunie, avem luna. Luna este o perioadă de visare. Pentru unii dintre voi este casa voastră unde se întâmplă ceva. Poate o nouă persoană care vă intre în casă, un obiect, o renovare. Poate vă ocupați de ceva special să redecorați această casă. Pentru alții dintre voi va fi un secret. Nu toată lumea are viața la fel, de aceea eu vă voi da mai multe scenarii pentru această citire. Această arcană majoră luna poate să însemne foarte multe mesaje. Depinde în ce situație vă aflați fiecare. Pentru că nu aveți viețile la fel, urmăriți șirul poveștii voastre care rezonează cu voi. Luna, casa, secretele și creativitatea, starea de visare. Persoanele foarte creative, iarăși, se vor ocupa de talentele lor. Mai vedem pe cineva care are o intuiție deosebită. Lumea. Două arcane majore în poziție dreaptă, una lângă alta, luna și lumea. O energie foarte puternică, mistică. Vedem o fecioară care ajunge la capătul unui drum, va face un bilanț și aici va avea o mare realizare. Foarte mulți dintre voi este vorba despre o realizare pentru casa voastră. Vedem ceva care se duce la bun sfârșit în casa și familia voastră. Mai vedem pentru alții, este cineva care revine acasă sau poate cineva care primește o veste de la distanță în casa și familia sa, care aduce o mare bucurie. Vedem o cunună. Vedem cineva care termină poate o școală sau poate reușește să ia o diplomă în această perioadă. Lucrurile care sunt duse la bun sfârșit cu o mulțumire deosebită. Mai vedem pe cineva care pictează sau se ocupă cu opere de artă ceva. Foarte frumos este acest lucru. Cei care sunteți artiști, poate este momentul să faceți acea capodoperă la care v-ați gândit de multă vreme. Iată, luna aceasta, iunie, talentul vostru va fi deosebit. Și avem șasele de monede în poziție dreaptă. Veți primi și o răsplată. Răsplata după munca voastră. Un echilibru care intră în casa voastră poate este un obiect de artă pentru unii pe care îl achiziționați pentru casa și familia voastră. Mai vedem în sfârșit o răsplată bine meritată pe care cineva o primește materială iarăși. Mai vedem o mărire de salariu pentru alte persoane sau bani care vă intră în casă. Poate terminați anumite datorii unii dintre voi pentru că avem lumea care ne spune că se duce la bun sfârșit o chestiune care va aduce mai mulți bani, iată, răsplata materială sau mai mulți bani care intră în casa voastră. Mesajele putem să stăm până mâine să le spunem pentru că văd foarte, foarte mult în aceste cărți de tarot, dar vă voi spune ceea ce este principal pentru voi, pentru că fiecare aveți o viață diferită. Deci, mesajul pentru această lună cu care intrați în această perioadă este o realizare mare în casa voastră și un echilibru material care vine cu această realizare. Ducerea la bun sfârșit a proiectelor voastre și
primiți și o răsplată pentru munca voastră. Ce lăsați la spate, ce nu vă mai interesează, ce pierde din influență pentru Fecioare în luna iunie. Avem 8-ul de cupe. Vedem pe cineva care parcă se întoarce acasă, persoana care a plecat să explore ceva în depărtare sau poate a plecat emoțional dintr-o relație. Vedem că se întoarce acasă echilibrată. Cineva care a avut dor de ducă, poate se răzgândește și nu mai pleacă. Cineva căruia îi lipsea ceva în situația în care este, la locul de muncă, în relația de iubire, îi lipsea ceva și parcă era întotdeauna în căutarea acestui lucru, iată cum se liniștește. Se întoarce înapoi de unde a plecat și cu o mare realizare pentru că acolo, acasă, în sufletul său, poate nu e vorba neapărat de casa fizică în care locuiți, poate este vorba de casa emoțională a sufletului vostru. Cineva nu mai dorește să plece, cineva găsește mulțumirea și echilibru acolo unde este. Deci dacă aveați de gând să plecați dintr-o relație sau poate persoana cu care aveți de-a face, știu eu, a plecat temporar, vedem cum cineva parcă găsește ceea ce are nevoie și nu mai are nevoie să caute în altă parte. Veți lăsa la spatele vostru căutările, cavalerul de spade, conflictele, mai ales cele în comunicare, pentru care cineva v-a întors spatele sau voi ați întors spatele cuiva. Vedem cum aceste conflicte cad în umbră, nu mai este nevoie să se mai hrănească aceste conflicte. Cineva ajunge la o concluzie finală care aduce un echilibru. Și mai vedem 9 de monede, este personajul care se bucură în singurătate de realizările sale și nu dorește să le împartă cu nimeni. Această persoană, această energie cade la spatele vostru, pentru că vedem cum doriți să împărțiți realizările voastre cu cei dragi. Pentru că, iată, ați ajuns la capătul unor căutări, care ați căutat ceva mai bun și pentru voi și pentru cei dragi și nu mai este nevoie să vă zbateți, să vă luptați, să cereți explicații pentru că găsiți acest echilibru. Iată niște energii foarte, foarte frumoase pentru Fecioară, care și împărtășește ceva cu cei dragi, aici vedem. Vedem persoane care vin de la drum, cu bogăție, cu daruri materiale. Asta cei care știți că așteptați pe cineva să vă vină de la drum în casa voastră vor aduce daruri frumoase, vedem. Și chiar bani, vor veni acasă cu bani. Cine știți că se întoarce acasă? Poate la ceilalți se va manifesta această energie a echilibrului material prin alte evenimente sau prin alte întâmplări. Ce se îndreaptă către voi, Fecioare? Avem judecata de apoi. Cu siguranță se va trage o concluzie finală într-o chestiune. Cu siguranță se vor aduce niște răspunsuri, niște chestiuni care v-au lipsit aici, o răsplată. Judecata de apoi, alături de arcana lumea, ne arată o explicație, poate o lămurire, o a doua șansă pentru cineva, întoarcerea unei persoane pentru alții, o comunicare finală care în sfârșit aflați ceea ce căutați sau găsiți ceea ce pierduseți. Judecata de apoi, când revin anumite lucruri care au stat în umbră și ies la lumină, dar ies la lumină într-o lumină favorabilă, vedem. Împăratul, în poziție răsturnată, cei care v-au dominat sau cei de care v-a fost teamă, iată, vor ieși din nou la lumină și probabil că nu vă va mai fi teamă sau că nu vă veți mai supune unei anumite persoane, fie că este din viața voastră, fie că este la locul de muncă, poate să fie un superior la locul de muncă care se va schimba, cade cineva din conducere, vedem, în sfârșit cade această persoană de care vă este teamă. Vedem cum vă ridicați și vedeți lucrurile așa cum sunt. Se pare că ați stat în umbră datorită unor anumite situații de care ați depins, poate să fie și persoane din familia voastră autoritare sau chiar autorități sau superiori de la locurile de muncă.
Vedem cum în sfârșit se află un adevăr aici care se dă pe față și nu vă mai se teamă, mai ales dacă superiorul acesta este un bărbat, poate să fie un bărbat din familia voastră care se află un secret despre acest bărbat sau care el se întoarce spășitul de unde a plecat, de undeva un bărbat, vedem, avem diavolul răsturnat, cineva care v-a manipulat și care v-a controlat, nu mai are această putere asupra voastră, veți lămuri cu această persoană. Cine este această persoană? Bărbat sau femeie? Nu are importanță. Vedem împăratul răsturnat și diavolul răsturnat. De ce citești Camizea cărțile răsturnate? Văd comentariile voastre, dragii mei, că mă întrebați mereu de ce fac asta. Pentru că citesc după metode avansate, voi deja știți mulți dintre voi, dar mai sunt persoane care întreabă. Tarotul îmi dă mie oportunitatea să citesc mai mult, să văd și mai mult, dacă amestec acest pachet în ambele sensuri, să ne cadă și drepte și răsturnate. De aceea le fac așa. Bun, deci aceste două cărți, Împăratul și Diavolul răsturnat, reprezintă persoana care a dominat, care, iată, iese la iveală și se află anumite dedesubturi pentru ca voi să nu mai trăiți în teamă sau dominare. Și mai văd cineva care categoric termină niște datorii. Sau poate cineva va aduce o datorie înapoi. Vedem aici cum scăpați de o chestiune la care ați fost înhămați și a trebuit o perioadă, ați fost agățați de această chestiune, a trebuit să dați anumite bunuri, probabil, sau anumite explicații și vă văd cum vă eliberați de această chestie. Sau vă eliberați de un tiran de la locul de muncă. Pentru a fi un pic mai liber, vă văd cu libertate. Libertate scrie pe voi în această lună. Echilibru. Ce iese din treaba asta? Cavalerul de spade, vă spuneam că lăsați la spate anumite conflicte, dar ele vor reveni spre sfârșitul lunii, ceea ce ați avut de împărțit cu cineva. Sau poate explicațiile pe care ați spus nu mă mai interesează. Spre sfârșitul lunii, totuși, veți avea o confruntare, vedem, cu cineva care a avut o putere, fie că este bărbat, femeie, din familie, de la locul de muncă, autoritate, vecin, cine este, a avut o putere și nu mai are. Vedem că vă eliberați de sub dominația acestei persoane, dar niște discuții veți mai avea. Ia să vedem despre ce este vorba cu aceste discuții. Cine cere socoteală? Justiția. Trebuie să se facă o dreptate. Foarte, foarte puternică este această perioadă pentru persoanele care doresc să afle un adevăr, să facă o justiție aici cu mâinile lor sau o situație nedreaptă în care anumiți superiori au impus anumite lucruri și, în sfârșit, se iese la suprafață din această chestiune. Justiția, lucrurile legale, contractele, dreptatea și în alte domenii din viața voastră iese și este de partea voastră, dar veți spune ceva. Veți spune anumite lucruri tăioase voi sau veți auzi aceste lucruri de la autorități, niște adevăruri spuse pe față, pe grabă și care vă vor surprinde, bineînțeles, dar se face o dreptate. Avem pentru voi luna aceasta și justiția lumească și justiția divină, ceea ce ne spune că se vor regla niște conturi cu persoane care v-au dominat și v-au manipulat. Sau poate ați dominat voi și ați manipulat pe cineva. Cine știe? Se poate și asta, dar în puține cazuri. Simt că voi beneficiați de această dreptate la majoritatea dintre voi. Și avem doiul de cupe în poziție răsturnată, persoane care ați crezut și ați avut impresia că sunt de partea voastră. Aflați ceva aici, dar o să fie o dreptate totuși. Probabil că nu vă veți mai lăsa influențați de anumite persoane care s-au dat pe lângă voi să bage pe sub pielea voastră dacă este vorba despre o iubire care a venit și a plecat și n-ați avut încredere și au fost nedreptăți, se va afla. Dacă e vorba de iubire, avem doiul de cupe. Mai ales dacă această iubire nu a fost de lungă durată, dacă este vorba despre o relație de lungă durată în care au fost probleme, și bărbatul aici a făcut anumite chestii, vedem cum se dau pe față. Dacă sunteți bărbați, aveți grijă că vă prinde. Cine vă prinde? Cine trebuie? Ori amanta, ori soția vă prinde, ori cine știe cine vă prinde aici, că vedem un bărbat răsturnat cu diavolul răsturnat lângă el,
dar nu neapărat să fie bărbatul în relația de iubire, poate să fie un superior, poate să fie altcineva, dar spun că la unii dintre voi va fi iubitul, domne. Mai sunt persoane care vin și spun, vai de eu n-am înțeles ce ai zis. Păi de tu trebuie să urmezi firul poveștii tale, da? Deci care este povestea ta? Unde este drama și dreptatea care trebuie să se facă în viața ta? Este în relația de iubire? Este în familie? Este cu prieten, cu vecini, la locul de muncă, legală? Care este problema ta? Tu urmezi firul poveștii, da? Eu îți dau mesaje, dar voi vă prindeți deja, cu voi care urmăriți de mai multe vreme canalul, știți că văd foarte mult în cărți și dau numeroase scenarii pentru numeroase persoane care au viețile diferite. Ce cade în temerile Fecioarei în această perioadă? 7 de bâte, persoanele care se dau pe lângă voi și, așa cum vă spuneam, cineva care încearcă să bage pe sub pielea voastră cu anumite chestiuni care, să zicem, poate că nu aveți încredere în ei. Îi veți ține la distanță, parcă nu doriți ca cineva să se apropie foarte mult de voi. Tocmai ce ați ajuns la suprafață dintr-o chestiune, se face o dreptate, se află niște adevăruri, ieșiți sub dominația cuiva și acum ce să vezi că doriți să-i țineți la distanță. Parcă vă văd că nu doriți să vă schimbați și parcă nu doriți să fiți deranjați. Persoanele care se apropie foarte mult de voi cu niște insistențe și cu niște pretenții, vă este teamă să-i lăsați să se apropie foarte mult de voi. Sunteți elucidați, să spun așa, în perioada asta, parcă spuneți, lasă, domnule, am ajuns la capătul unor probleme, acum nu doresc să mă bag în altele. Fie că este de iubire, indiferent ce se întâmplă în viața voastră, avem soarele, temerile voastre sunt doar temporare, pentru că ați avut niște neclarități, vedem, care, iată, într-adevăr se clarifică în această perioadă și spuneți acum, nu mai doresc să intru în astfel de situații incerte. Dar va fi o teamă foarte de scurtă durată și avem Regina de Spade în poziție răsturnată, vedem o femeie care, într-adevăr, nu permite, dacă ea a fost înșelată sau dacă poate a fost nedreptățită, această femeie are o mare teamă să mai permită cuiva să se apropie de ea foarte mult sau să lase garda jos. Poate este o femeie de care vă este teamă la alții dintre voi, bineînțeles, care nu rezonați cu această energie. Este o femeie de care vă este teamă, care a spus niște lucruri și au fost lucrurile spuse pe nedrept. Cine v-a făcut aceste observații, ceartă sau nedreptate? Aici o femeie poate să fie și în legătură cu un bărbat această nedreptate. Deci, iată, multiple povești de viață. Oare care este povestea ta? Dacă ți este teamă de o femeie să o lași să se apropie de tine pentru că este tăioasă, teama va fi temporară. Această femeie se pare că nu este așa de periculoasă. Dacă ești tu această femeie, poate ți-e teamă să permiți altora să se apropie foarte mult de tine, se va face și pentru tine o dreptate și vei deveni mai puternică, îți va trece această teamă, ne spune tarotul. În continuare vom vedea ce alegeri veți face, care este abordarea conștientă și deciziile pe care le va lua Fecioara în această perioadă, în diversele voastre situații de viață. Să vedem ce decizii veți lua. Dacă vă plac aceste citiri, dragii mei, nu uitați să vă abonați, apăsați aici mai jos pe clopoțel. Știu că sunteți abonați la 7000 de canale și nu mai aveți chef să vă abonați la unul, dar ajutați-mă pe mine cu abonamentul vostru, este important pentru că eu să pot veni aici pentru voi lună de lună cu informații. Dacă nu apar o perioadă, primesc mesaje. Camizea, n-ai făcut citirea. N-am făcut citirea. Acum uitați că o fac. Trebuie să mă duc să muncesc foarte mult, dragii mei, în alte părți, ca să pot să fac și eu bani să trăiesc și apoi vin aici gratis pentru voi. Lăsați-mi un comentariu de apreciere dacă vă plac citirile. Nu uitați să dați un like dacă ați urmărit până aici. Dacă doriți să apelați la citiri personale în funcție de timp, vă pot oferi aceste citiri. Mă întrebați cum mă găsiți. Linkul meu de Messenger direct este în descrierea videoclipurilor mele. Ca să ajungeți la mine, că se fură numele, să știți, ca să ajungeți la mine, apăsați pe linkul meu. Nu mă căutați după nume sau altfel, că nu știu pe unde ajungeți. Ofer citiri personale cu durată și până la 2 ore foarte, foarte complexe, dar asta în funcție de timp.
O căutați pe linkul de mai jos, așa cum am spus. Deciziile pe care Fecioara le va lua luna iunie, avem pajul de bâte și doiul de spade. Nu aș putea spune că veți lua decizii importante, pentru că mai există o îndoială în inima voastră, dar vă veți deschide spre comunicare, vedem, spre persoane noi care, chiar dacă nu le lăsați să se apropie foarte mult de voi, datorită faptului că aveți această îndoială, veți fi deschiși oricum. Îndoiala va dispărea. Probabil că această dreptate care se face în viața voastră și socotelile care se cer, deși am văzut la începutul lunii parcă cineva nu mai dorea să ceară socoteală, până la urmă se va afla anumite lucruri importante pentru voi care vor fi de folos și vedem persoane noi care intră în viața voastră. Dacă e vorba despre un loc de muncă, este posibil să fie un coleg nou sau chiar o persoană în conducere nouă, dar această persoană nouă care intră, aici trebuie acordată o perioadă de acomodare, vedem, pentru aceste persoane, ca să înțelegeți cine sunt, ca să știți dacă puteți avea încredere în ei, poate și o iubire nouă, cine știe. Mai vedem un copil aici, care, mă rog, nu pot să spun, fiecare aveți copii probabil, dar veți avea de face cu un copil într-o anumită chestiune și îl veți sfătui pe acest copil să stea deoparte de o anumită situație, că nu vede cu claritate lucrurile, deci iată cum dați sfaturi unui copil. Dacă tu ești acest tânăr, poate ai nevoie de sfaturile unei persoane mai în vârstă. Cineva cere sfaturi pentru că are o îndoială în inima sa. Sau poate cunoașteți pe cineva nou și are nevoie de o perioadă de adaptare, să vedeți despre ce este vorba. Avem cinciul de bâte, vedem cineva care este implicat într-o situație unde sunt mai multe persoane ale căror interese se bat cap în cap. Și este ușor, cu inima îndoită, parcă nu știe pe unde să o ia, dar situația nu este gravă. Se va descurca aici persoana până la urmă, că nu o să se bage prea mult, iar dacă cineva încearcă să bage pe sub pielea voastră, nu-i veți lăsa, așa cum v-am spus. Avem cinciul de cupe în poziție dreaptă și regina de bâte, o femeie care va trece peste o tristețe și își va recăpăta pofta de viață, va socializa, dar nu se va implica foarte mult în aceste situații, va sta ușor deoparte, însă ea își recapătă starea de bine, bunăvoința, buna dispoziție, vedem, mai ales dacă a avut de-a face cu un bărbat sau cu o autoritate. Sau poate să fii tu, chiar femeie sau bărbat, indiferent ce ești. Atenție mare că spun aceste mesaje foarte rapid, da? Voi trebuie să țineți șirul poveștii. Fie că ești bărbat sau femeie, dacă este pe locul de muncă, vedem cum te refaci, îți refaci buna dispoziție, vedem colegi noi sau persoane noi care vor veni și cu care vei avea nevoie de o perioadă de acomodare, vedem. Dar o femeie aici își reface pofta de viață și nu se mai lasă manipulată această femeie care a trecut peste o tristețe, care este precaută acum, iată, dar începe încet și iese din casă, începe să comunice această femeie. Haideți să vedem, dragi fecioare, în continuare Camizeia devine mentalistă, renunță la acest titlu de tarotistă și se transformă, așa cum știți de obicei cei care urmăriți citirile metafizice. Dacă le urmăriți, lăsați-mi comentarii să mă bucur de acest lucru. Dacă ați ajuns până aici, rămâneți în continuare să vedeți dacă o să vă placă aceste citire, tarotul transparent. Astăzi vă întreb din nou, sunteți creatorii propriei voastre realități? Și oamenii răspund, ca de obicei, eu sunt la mâna destinului, spune omul, pentru că dacă eram eu creator, îmi cream o viață mai bună. Dar cu adevărat sunteți creatori. Omul creează. Energiile curente în creația voastră în această perioadă, țin să vă atrag atenția anumitor lucruri pe scurt. Este vorba despre a cincea dimensiune, dimensiunea creației, unde foarte multe persoane au acces acolo și se pierd, se rătăcesc. Știți ce este a cincea dimensiune? 5D? Scrieți dacă ați fost pe acolo.
Pentru că toată lumea, mai devreme sau mai târziu, are acces, portalul este deschis pentru toată lumea, nu trebuie să ți-l deschidă cineva, este acea energie a visului, în care noi proiectăm visele noastre, le creăm și apoi trebuie să așteptăm ca ele să se transforme în realitate. Tot ceea ce facem în viața noastră, că ne dorim o iubire sau că ne dorim o casă, un job, o chestiune materială, ceva pentru noi personal, noi punem aceste gânduri în a cincea dimensiune, le hrănim cu emoțiile noastre, le hrănim cu deciziile pe care le luăm și acțiunile pe care le facem. Ideea este că foarte multă lume în această perioadă este în a cincea dimensiune și trăiește un vis acolo care este hrănit de informații de pe care le ia din mediul social, de practicile spirituale care au năpădit acum și se fac foarte multe practici spirituale care promit omului că va merge în a cincea dimensiune, că cineva îți deschide portalul, nu trebuie să ți-l deschidă nimeni, că este deschis pentru toți în mod egal. Cineva îți promite că dacă te folosești de anumite instrumente pe care ei le oferă, de o anumită cunoaștere și începi și creezi în această a cincea dimensiune, în perioada următoare visul tău va deveni realitate. Nu trebuie decât să faci acele meditații, acele afirmații și ceea ce creezi acolo mâine va fi pe pământ. Și ce se întâmplă în viața omului este că omul trăiește acea stare de extazi, acea stare de halucinație, în care visul pare real. Și în momentul în care vine cu picioarele pe pământ, intră în depresie pentru că vede că acea realitate fictivă nu se întâmplă cu adevărat în tridimensional și se întreabă de ce. Ce greșesc? Pentru că acolo pare foarte real, acolo am această iubire, am acest job, am acești bani, am această casă și am făcut toate exercițiile și am făcut toate hipnozele și am făcut tot ce mi se spune și cu toate acestea lucrurile pe pământ aici sunt un pic altfel sau poate mai mult altfel decât ceea ce se întâmplă în dimensiunea creației. Cu adevărat suntem creatorii proprii noastre realități și cu adevărat creăm în a cincea dimensiune. Însă, în momentul de față este pericol pentru că oamenii merg acolo și există și foarte multe capcane pe care omul nu le înțelege și se rătăcește în a cincea dimensiune. Veniți cu picioarele pe pământ, vă spune Camizeia, în luna iunie. Pentru că nu este ok ce se întâmplă cu toate aceste practici spirituale. Nu spunem să nu faceți practici spirituale. Le facem, dar a rămâne blocat în aceste practici și a neglija ce se întâmplă în viața noastră ne pune în dificultate. De aceea apar blocajele. Pentru că există o diferență prea mare între visul nostru care este acolo, este real, îl vrem, ajungem la obsesie, să vrem acest vis, să vrem să fim cu o persoană, să vrem să atragem pe cineva, o muncă, un ban, o situație și vedem că se întâmplă invers în viața noastră și nu mai înțelegem ce se întâmplă cu noi. Ideea este că tot ce se întâmplă în a cincea dimensiune automat se transformă în realitate. Dar de ce visul vostru nu a ajuns să fie realitate este pentru că mai există și iluzii. Iluzia, rămânem captivi, rămânem prizonieri în această a cincea dimensiune și nu reușim să facem tranziția dintre cele două lumi. Foarte multe persoane sunt blocate în a cincea dimensiune. Sunt blocate și atunci când apar aceste stări de anxietate, apelează la diverse forme de terapie, la diverse forme de meditații care promit aceste vise, care promit aceste vindecări. Vino aici, spun persoanele din ziua de astăzi, că te vindec eu, îți deschid portalul, îți aduc potența, îți aduc iubirea. Și omul crede aceste lucruri și rămâne captiv în a cincea dimensiune. Ideea este corectă, dar trebuie să fim foarte, foarte atenți pentru că semnele există, dar omul le neglijează. Este foarte mult de explicat. Vom întreba tarotul transparent să ne aducă niște informații pentru voi. Mintea superioară, a cincea dimensiune unde este visul vostru, ia să vedem ce se întâmplă acolo și ce se întâmplă în mintea voastră conștientă. Dacă ele două trebuie să comunice una cu alta. Dacă în mintea superioară îmi doresc să vină prințul, un prinț călare și să mă salveze dintr-o situație,
Și când mă întorc cu picioarele mele pe pământ, mă trezesc într-o relație toxică. Unde este corelația dintre cele două situații? Ce fac eu în ziua de astăzi pentru ca să fac un pas înainte spre îndeplinirea visului meu? Ce fac eu astăzi? Și omul spune, păi nu știu, doamne, să facă ceva, o vrajă, să mă pună într-o stare de transă, să-mi facă o meditație, să-mi facă o hipnoză, ceva, că nu știu ce să fac. Nu știi ce să faci pentru că ești captiv în a cincea dimensiune și nu știi să ieși de acolo. Ce ne spune mintea superioară? Ia să vedem. Pe unde umblă fecioara în a cincea dimensiune? E ca de orașul, ți se spune să fii cu picioarele pe pământ și să-ți asculți mintea conștientă. Rațiunea. Orașul înseamnă soliditatea. Lucru, persoana pe care o poți pipăi, care este lângă tine în carne și oase. Cei care aveți relații pe telefoane, la distanță, nu funcționează. Visul vostru este pe pământ aici. Deschideți ochii, acela este visul vostru. Și dacă nu vă place ce vedeți în jurul vostru, trebuie să analizați, pentru că aceasta este viața voastră. Nu spune nimeni că nu o puteți schimba. O puteți schimba, dar deschideți ochii. Pe lucru material care vă înconjoară, vi se spune. Acolo este o taină. Avem orașul. Avem cei doi cai. În acest oraș al vieții voastre sunteți voi și sunt celelalte persoane. Reacția voastră emoțională față de acțiunile celorlalte persoane. Care este reacția noastră emoțională? Cineva intră în viața noastră, ne părăsește sau ne rănește, care este reacția noastră emoțională? Vrem să-l controlăm pe celălalt? Sau acceptăm aceste lucruri și ne desprindem și ne uităm la ceea ce este cu adevărat? Omul rămâne în această realitate fictivă, de exemplu, se îndrăgostește de cineva și își face anumite vise și își imaginează cum va fi cu această persoană și uită să se concentreze pe realitate. Foarte mulți oameni trăiesc în ziua de astăzi în dimensiunile acestea fictive. Vedem aici două persoane care aveți de-a face cu probabil persoanele din viața voastră și acțiunile acestor persoane vă influențează emoțional. Dar emoțiile voastre vă aparțin, vi se spune. Detașați-vă de acțiunile celorlalte persoane dacă nu vă convin și concentrați-vă pe reacția voastră emoțională față de ceea ce se întâmplă cu adevărat în viața voastră. Aici putem să analizăm până mâine pentru că în fiecare viață se întâmplă altceva. Nu putem să spunem la 100 de persoane, așa cum se practică acum mai modern în tarot, spunem la 7000 de persoane că mâine vi se întâmplă același lucru, că nu este adevărat. Da? Mi-a căzut o carte pe jos, o clipă să o iau și revin. Două cărți ne-au căzut. Avem Roata norocului și Regele de bâte. Este o imagine foarte frumoasă, ni se spune roata norocului este, iată, viața care se învârte. Persoanele care vin și pleacă din viața noastră și mai vedem aici voi care vedem cum trebuie să stârniți un cal. Deci voi trebuie să stârniți și să mergeți cu acțiunea unei alte persoane din viața voastră, dar această persoană este reală, această persoană va aduce o schimbare și voi va trebui, parcă vă văd că vă urcați pe acest cal nărăvaș, persoana cu care aveți de-a face, acțiunile, da? Trebuie să mergeți în aceeași direcție cu ei, iar reacțiile voastre emoționale trebuie să le lăsați la spate. Realitatea, cu cine am de-a face în viața mea? Este această persoană menită să meargă alături de mine? Mă voi uita la acțiunile persoanei și dacă îmi plac aceste acțiuni, voi merge în continuare și voi accepta schimbările. Dacă nu îmi plac aceste acțiuni ale persoanei cu care sunt, care sunt reacțiile mele emoționale? Accept acțiunile persoanei și îmi controlez reacția emoțională ca să am control asupra vieții mele și să merg înainte, să nu rămân blocat datorită acțiunilor altor persoane. Este complicat acest mesaj, dar probabil că îl veți înțelege. Ascultați-l încă o dată, dați înapoi, pentru că dacă ascultați cu mare atenție, veți înțelege despre ce este vorba și veți putea pune în aplicare. Avem pentru voi orașul care ne arată lucrurile stabile și palpabile din jurul vostru și avem cei doi cai. Aceștia sunteți voi cu reacția emoțională, iar acestea sunt persoanele din viața voastră, din jurul vostru, care fac acțiuni proprii. Avem roata norocului, schimbările, lumea merge înainte, pământul se învârte și avem regele de bâte care este energia voastră și care poate să meargă în aceeași direcție cu cealaltă persoană sau dacă nu vă convine acțiunea cealaltă persoane,
vă puteți controla reacția emoțională. Am văzut foarte mulți oameni care cineva din viața lor îi rănește, îi jignește, îi critică și ei suferă. Dacă nu-ți convine să mergi mai departe alături de această persoană, ce spune Camizeia? Atenție la reacția ta emoțională. De ce suferi aici? De ce depinzi de ceea ce face sau spune o altă persoană? Tu trebuie să fii conducătorul vieții tale. Tu trebuie să mergi în direcția ta. Dacă cealaltă persoană nu merge în aceeași direcție cu tine, acceptă schimbarea. Îți spune mintea ta conștientă. Inima. Inima și mintea trebuie să fie pe aceeași lungime de undă ca să ne iasă visul. Oare ce spune inima ta față de situație din viața ta fecioară? Există persoane care te ajută să construiești, care vin cu soluții, care au capacitatea să apară în viața ta atunci când tu ai nevoie de ei. Pentru asta va trebui să-i atragi. Inima ta trebuie să fie constructivă. Inima ta va trebui să se uite la ce anume aduce această persoană pentru satisfacția sau ajutorul tău. Îmi aduce această persoană ceva care mă poate ajuta? Dacă nu mi-aduce ceva care mă poate ajuta și mi-aduce ceva care mă supără, care mă face să sufăr, de ce hrănesc în continuare această situație? Inima voastră este dornică să construiască ceva și parcă are nevoie de ajutor. Sunt mulți oameni care n-au putere, n-au tragere de inimă să facă ceva în viața lor pentru că emoțional nu sunt satisfăcuți. Se pare că în viața voastră puteți atrage o persoană care să vă ajute, aveți această energie și voi cădeți aici pe o energie ușor tăioasă. Deci dacă încă mai așteptați ca să apară salvatorul, să spunem așa, între ghilimele pentru voi și nu apare, este pentru că aveți o energie tăioasă. Trebuie să vă uitați un pic mai mult ce face persoana de lângă voi, benefic pentru voi. Poate nu reușește să facă foarte mult sau poate face lucruri benefice, dar mai face și niște acțiuni care vă supără și atunci nu mai vedeți lucrurile bune și le vedeți doar pe cele rele. Se pare că sunteți critici în această persoană. Trebuie să fiți ușor mai versatili, mai flexibili atunci când vă uitați la cei din jurul vostru și va trebui voi să vedeți lucrurile bune. Dacă cineva nu are nimic bun de făcut, atunci eliminați acea persoană din viața voastră, dar dacă cineva vă greșește sau poate nu este așa cum trebuie, ia priviți ușor mai cu amănunt la acea persoană și încercați să-i vedeți calitățile, pentru că legea universală atrage două persoane nu întâmplător, ci cu un anumit scop. Iar pe undeva văd că voi puteți să primiți o energie foarte frumoasă de la cineva pe care îl criticați sau asupra căruia aveți o atitudine ușor tăioasă. Trebuie să vă schimbați ușor atitudinea și să primiți binecuvântările, să vă mulțumiți cu aceste binecuvântări, indiferent cât de mici sau mari ar fi. Foarte mulți vin și spun, nu mi-au dat părinții, nu mi-au făcut, părinții ți-au dat atât cât au putut. Dăm un exemplu banal care se întâmplă zi de zi. Și găsește o binecuvântare față de ce ți-au dat părinții. Poate nu ți-au dat cât ai vrut. Găsește o binecuvântare față de ce ți dă o persoană. Indiferent cine este această persoană, cineva care ți oferă ceva și care tu treci cu vederea, trebuie să accepti și să oferi o binecuvântare. Și acele daruri se vor înmulți pentru tine. Universul îți va da înzecit dacă tu faci o recunoștință acestei persoane din inima ta. Și spui, uite mă, persoana asta poate l-am criticat sau poate nu l-am văzut sau poate este la locul de muncă cineva, un vecin, un frate, cineva din familie, soțul, iubitul, amantul. Ia uite că a făcut și un lucru bun pentru mine. Sunt recunoscător acestui lucru și în inima mea aduc o recunoștință. Și a doua zi vei vedea că vei atrage și mai multe beneficii în viața ta. De aceea poate nu-ți vin beneficiile, pentru că treci cu vedere anumite chestii. Oprește-te și mulțumește și apreciază pe persoana care vine aici cu o cârmă foarte frumoasă pe care ți-o aduce ție, un control asupra anumitor chestiuni benefice și tu vii cu sabia și ești critic și poate că nu ești mulțumit de ceea ce ți aduce persoana, dar ea concentrează-te pe aceste lucruri bune și folosește-te de ele și lasă-le pe cele rele deoparte și vei vedea că a doua zi universul îți va înzeci aceste binecuvântări. Iată ce frumos!
aduce peste tine o mare binecuvântare, universul, care îți va aduce o stabilitate în viața ta, indiferent pe ce domeniu. Este domeniul pe care ți-l dorești în visul tău, care îl creezi acum la 5-a dimensiune. Să ne spun ghizit spiritual pentru fecioare în această perioadă, o binecuvântare se îndreaptă către voi. Cineva în viața voastră are o energie benefică, un ajutor, poate și material să fie acest ajutor, sau poate este o persoană care te iubește necondiționat și care te ajută atunci când ai nevoie. Și iată cum vor veni și mai multe persoane, ți se spune. Este ușor să faci această chestiune de cum să spun, binefacere, să o recunoști binefacerea unei alte persoane. Recunoaște. Lasă garda jos. Bă, poate mi-ai greșit, spune acelei persoane, dar uite că mi-ai făcut și bine. Ce bine ți-a făcut omul de lângă tine pe care îl critici? Și vei vedea cum universul va atrage către tine persoane. Iată, vedem cum se întorc persoane cu mare, mare ajutor și bucurie în viața ta. Persoane cu care ai avut niște chestii aici, niște divergențe. Și vei accepta, vedem o împăcare. Pentru tine trebuie să faci o împăcare. Dacă ești femeie cu altă femeie. Dacă ești bărbat, vedem o femeie cu care te împaci. Și tu te poți împăca cu o soră, cu o mamă, cu o vecină, poate cu o iubită. Dar vedem cu o femeie. O femeie care aduce niște binefaceri, dar această femeie a avut greutăți în viața ei. Cine este femeia aceasta care, cu toate că a avut aceste greutăți, îți aduce o binefacere? Tu primești această binefacere pentru că și tu, la rândul tău, ai nevoie de acest ajutor. Dar vine ajutorul de la o persoană care vine după o perioadă de probleme. O reconciliere vedem. Nu este vorba de o relație amoroasă, este vorba despre o relație de suflet aici cu o femeie. Este regina de monede. Poate să fie mamă, soră, la locul de muncă, iarăși, vedem, vine cu o binecuvântare după o perioadă, ea vine în această barcă, după o perioadă în care lucrurile au fost dificile pentru ea, iar tu, primind această binecuvântare, iată ce energie frumoasă primești și dai la rândul tău o împăcare. Aici vedem, sau o colaborare, poate că nu ați fost certați, este o colaborare. Este acea persoană pe care universul o trimite către tine, pentru că este legea atracției și împreună cu această persoană vei crea o energie benefică pentru ambele părți. Și persoana respectivă primește o ușurare mentală, o ușurare emoțională, iar tu vei primi multă pasiune și multă putere să mergi să faci o creație în viața ta. Energiile care se îmbină aici între două entități, datorită legii atracției universale, atragem în viața noastră persoane. Cu aceste persoane putem clădi sau putem distruge. Fecioara trebuie să clădească. Și pentru ca să clădești ceva în viața ta, persoanele care îți intră în inimă trebuie să apreciate. Indiferent de greșelile pe care le-au făcut în trecut sau de acțiunile lor care te-au afectat emoțional, trebuie să privești partea pozitivă și această parte pozitivă se va înmulți și atunci universul va trimite și mai multă binefacere către tine. Aceasta a fost tălmăcirea, vă mulțumesc pentru atenție, la revedere!